Varicele se produc din cauza problemelor circulației venoase la nivelul membrilor inferioare și se manifestă prin senzații de picioare grele, picioare obosite, de asemenea picioarele se umflă, mai ales la finalul zilei. Mai ales în această perioadă de caniculă și temperaturi extrem de calde, circulația venoasă este îngreunată, iar simptomele cauzate de varice sunt mai puternice decât de obicei. Un produs care vine în ajutor este Varicul. Este un gel care se aplică pe gambe, prin componentele sale, cum ar fi diosmină, castan sălbatic, coada calului, semițe de struguri și nu mai continui pentru că lista este destul de lungă, acest produs îmbunătățește circulația și ameliorează simptomele. Se recomandă utilizarea acestui gel, așa arată, de 1-2 ori pe zi, prin aplicarea cu masaj pe locul afectat. Atenție! Nu trebuie să aplici pe zonele cu leziuni cutanate sau cu dermatită acută. Această cutie pe care o vedeți are 300 de ml, iar produsul se găsește pe site-ul firmei, las un link în comentarii, de asemenea pe diferite site-uri de comerț electronic și în farmacii. Așa deci, recomandarea mea este, dacă ai varice, încearcă Varicul și picioarele tale îți vor mulțumi. Numai bine, sănătate, la revedere, gânduri bune!